Vezi din Maran, ziua bună gospodar. Am venit la dumneavoastră să ascultați la cina noastră, să ascultați la cina noastră. Dacă iubiți și voiți, pulsul nostru să primiți, pulsul nostru să primiți. Joacă, joacă, măi ursani, joacă, joacă, măi golani, joacă, joacă, ursule, joacă, măi nebunule, joacă, măi nebunule, joacă, joacă, Nicolae, când audă și malai, când audă și malai. Joacă, joacă, mult mai bine, când dau meridian bine, când dau meridian bine. Când joacă ursule, joacă, nebunule, ursul ăsta-i... Nu am știut. Ursul ăsta-i